A mulțumit tuturor celor care ne-au sprijinit să putem să încheiem acest mandat. A fost un mandat prin care am făcut tot ceea ce a depins de noi pentru a asigura stabilitatea și a ne confirma responsabilitatea față de obiectivele asumate. Am încheiat mandatul, este adevărat, cu soluționarea crizei din învățământ, dar și aici am dorit să arătăm că există toată disponibilitatea pentru a identifica cele mai bune soluții. Există responsabilitate față de ceea ce înseamnă rolul educației și recunoașterea rolului dascălilor în România. Și, nu în ultimul rând, responsabilitatea asumărilor politice, și anume aceea că atunci când am încheiat un acord politic să fie dus până la capăt, l-am dus până la capăt, am agreat să aibă loc această rocadă la funcția de premier. Și cred că putem să spunem că se intră într-o normalitate legată de ceea ce înseamnă asumarea politică. Acum mergem să discutăm în coaliție, pentru că avem nevoie în continuare de tot ceea ce înseamnă angajamentul politic pentru stabilitatea, echilibrul țării și îndeplinirea obiectivelor guvernamentale. Este clar că până la sfârșitul săptămânii trebuie să avem un guvern în deplinătatea responsabilităților și partea aceasta prin care noi ne-am asumat să continuăm dialogul, să continuăm negocierile, sperăm să se încheie foarte repede, astfel încât să avem consultările politice, să avem votul în Parlament și UDMR să avem un guvern. Nu participă astăzi la ședința de coaliție. De asta ce înseamnă? UDMR, dacă UDMR va ieși de la guvernare în zilele următoare oficial? Domnul Vulpe, așa cum am discutat și înainte de a intra în sediul partidului, afirm și acum, la nivelul Partidului Național Liberal, am avut mandat pe opțiunile pe care le cunoașteți foarte bine, prima dintre ele fiind aceea de a menține protocolul sau negocierea până la identificarea unei soluții, astfel încât să asigurăm majoritatea guvernamentală. PSD să nu mai insiste să preia Ministerul Transporturilor pentru a nu risca AUDMR să iasă de la guvernare? În acest moment au loc negocieri, au loc discuții, au loc evaluări și în momentul în care ele se vor finaliza, vom avea acordul pentru tot ceea ce înseamnă viitoarea construcție de PSD. Ultima ofertă ca UDMR să primească Ministerul Dezvoltării Regionale în contextul în care a refuzat oferta făcută până acum de PSD și PNL? Eu cred că în continuare există opțiunile pe masă și ele trebuie discutate și analizate. Ultima ofertă făcută de către liderul PSD Marcel Ciolacu se referă la mediu și energie pentru cei din Uniune. Susține PNL o astfel de variantă de lucru? Eu am discutat și am văzut și declarațiile domnului președinte Ciolacu. Dumnealui a lăsat să se înțeleagă în continuare că este loc pentru dialog, pentru negocieri. Ca atare, vă rog să-mi dați voie să merg să finalizăm aceste negocieri. Vă mulțumesc frumos! Premierul Nicolae Ciucă, fostul premier al României, doamnelor și domnilor, în declarație de la sediul PNL.